Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată vă reamintesc în primul rând că sunteți minunați și puternici. Ca de fiecare dată vă recomand să luați de aici lucrurile care rezonează cu voi, strict. Ce nu să lăsați deoparte. De asemenea, vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate pentru sprijin, mesaje și suport. Iar dacă ești aici pentru prima dată și găsești utile informațiile, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipul. Vreau să fac câteva mențiuni foarte importante astăzi. Întrucât voi sunteți foarte drăguți cu mine, voi fi și eu foarte drăguță cu voi. Știți voi ce dai, aia primești. În comentarii, când mă mai salutați, vă rog tare mult și chiar insist să încercați să nu mai utilizați emoticonul inimă. Pentru că inima este a voastră, nu o mai dați oricui, oriunde și sub orice formă. Noi știm bine că universul este făcut din simboluri. Nu are sens să încercați să folosiți orice alte emoticoane, simboluri care nu implică niciunul dintre organele voastre vitale, ca să spun așa. Este important și mi-ar plăcea tare mult din această toamnă, să zic așa, să vin cu mult mai multe informații pentru voi, pentru că, așa cum am spus, îmi sunteți foarte dragi, sunteți foarte drăguți, iar cei care mă urmăriți de ceva vreme încoace, știți clar că eu în sinea mea așa duc o luptă împotriva acestui sistem, acestor programări sociale, să le denumesc așa, pe care le-am preluat inconștient de-a lungul anilor de la părinții noștri, de la formatorii noștri. În altă ordine de idei, aș vrea să încep să vorbesc despre simboluri, despre ceea ce înțeleg eu din această zonă metafizică, dar să nu mai fac sub o formă liniară, pentru că, în esență, tarotul, numerologia, astrologia și toate aceste unelte pe care le avem la îndemână sunt tot un fel de programare, ele aparțin Matrixului. La bază au fost concepute, să spun așa, de niște oameni în Egiptul antic, înaintea erei noastre, pentru ca urmașii lor să aibă capacitatea să iasă din programările făcute și din timpul liniar. Așadar, voi vorbi de fiecare dată când vedeți o postare de la mine despre ce văd eu prin experiența mea de viață și prin cunoștințele pe care le-am acumulat pentru potențialul imediat următor. Pentru că acest concept de viitor nu există. Deci voi vă puteți raporta la informațiile de aici ca la momentul prezent și ca la niște lucruri care se pot întâmpla sau nu, în funcție de vibrația voastră. Să vedem ce mesaje ar mai fi acum de transmis. Uite, informații legate de planul fizic pot apărea o grămadă. Avem luna în Gemeni, subconștientul, și Gemenii sunt guvernați de Mercur. Vorbim aici despre intelect. Din subconștientul vostru pot apărea acum tot soiul de aha. Dacă mă uit la nivel de vibrația numărului, avem 27, dar 2 și 7 ni-l dau pe 9. Deci este o zi bună pentru a concluziona, pentru a valida ceea ce se întâmplă în jurul vostru, pentru a vă lumina într-o anumită privință, pentru a trage, exact cum am spus, o concluzie. Venus este în Fecioară, este ancorată în acest plan material fizic și să știți că pe foarte mulți dintre noi, dacă nu pe toată lumea, sigur, în funcție de experiența voastră, ne ajută să ne vindecăm. Fecioara este, ca arhetip, semnul care te ajută să te vindeci. În opoziție cu peștii, unde se regăsește Saturn acum în retrogradare. Saturn este programul a îmbătrâni și știți cum sărbătorim zilele de naștere, am mai îmbătrânit un an. Este un concept propriu, este practic o programare pe care noi o avem, aceasta să îmbătrânim. Ne îmbătrânim singuri. Eu nu-mi serbesc zilele de naștere, m-am născut odată, voi ieși din acest spațiu fizic odată, restul este tam-tam și programare. Avem deci o zi foarte bună de tip eremit, în care tu cu sufletul tău să stai pe o bancă în parc sau la răcoare unde vrei tu, sau la căldură, în funcție de emisfera în care te regăsești,
și să urmărești ce se întâmplă în jurul tău, pentru că poți obține rezultate foarte bune, atât la nivel de suflet, cât și la nivel de corp fizic. Numărul 1 și numărul 2. Ce poate ieși la suprafață astăzi care să vă poată ajuta pe voi să ieșiți din aceste programări? Uite, mesaje într-o sticlă, mesaje pe apă și electromagnetism. Atenție la amețeli, atenție la vârtej, vertigo, la senzații de mers în gol, la stări de greață. Avem 15, iar în cartea lui Richard Rudd, despre care vă tot vorbesc, 15 este magnetismul, dar este și diavolul. Vedeți programul acesta numit viață în structura socială, de tip țară, guvern, organizații și așa mai departe. Ori apare vreo informație pentru tine în mod dedicat care are legătură cu o schemă mai mare în desfășurare, ori pur și simplu este vorba despre codependență și despre capacitatea ta de a te vindeca de o credință foarte veche care acum se poate sparge pe calea apei, a emoțiilor. Pot apărea și mesaje care să te streseze, dar ele, în esență, au acest rol de a te trezi pe tine, de a te vindeca. Și avem regele de spade, claritate mentală, cavalerul de cupe, asul de cupe și judecata. Fantastic! Fantastic mesajul. Ai în această zi claritatea mentală să înțelegi cine ești, ce iubești și ce vrei de la viață pentru a-ți reveni, pentru a fi bine. Și am spus reveni pentru că avem judecata care are acest scop de a te înălța la propriu, de a-ți oferi capacitatea de a vedea dincolo de viața ta și de a înțelege niște lucruri mai profunde față de alte momente din viața ta, de alte etape din viața ta, când poate nu aveai acest prilej. Vorbim aici despre îmblânzirea bestiei, vorbim aici despre acel trandafir din Frumoasa și Bestia care este pe punctul de a-și pierde ultima petală. Este ca și când ești pe ultima 100 de metri într-o anume direcție sau în legătură cu ceva foarte important din viața ta și ai o ultimă șansă să reiei ceva sau să refaci ceva sau să iei o hotărâre, pentru că există poate și o presiune a acestui spațiu sau a acestui timp liniar. Există o conversație cu cineva care poate avea loc acum pentru că există disponibilitate din partea sa, a acestei persoane, sau din partea ambelor părți. Există o decizie foarte importantă care trebuie luată atât rațional, dar cât și emoțional. Este foarte bine să cântărești ceva înainte de a trage concluzia finală, pentru că această zi, uite, în esență, 1 cu 5 ne duc către 6, are ca scop, poate, dacă se creează un mic vârtej emoțional așa, să te ducă către armonie, să mai închizi o etapă din viața ta, să mai scapi de o durere, să-ți mai clarifici o informație care poate înainte nu avea sens. În zona relațiilor există recuperare, există potențial de vindecare, de revenire sau de împăcare. Împăcare în sensul de împăcare cu sufletul tău sau cu cineva drag ție, există și acest potențial. Există potențialul ca prin intermediul unui curs să te conectezi cu niște oameni care, sigur că sunt parte dintre cei cu care rezonezi tu în mod direct, sau poți cunoaște pe cineva care să-ți fie ție alături în această călătorie frumoasă numită viață de acum înainte. Există potențialul și să te reconectezi, cel puțin la nivel mental, telepatic, cu cineva din trecutul tău, unde au rămas lucruri agățate, fix cum există acea reprezentație în Arcana Diavolului. Ești încă prins de ceva, ești încă conectat la ceva din trecutul tău și există aici potențialul să clarifici o situație, fie cu persoana respectivă în mod direct, fie tu în sufletul tău, acum prin rațiune și prin emoție, să încerci să te detașezi și să-ți deschizi un nou potențial mai armonios de viață, cu iubire, cu prosperitate și așa mai departe. În zona planului material, există aici niște conversații care
te favorizează, care îți aduc beneficii. Există niște idei foarte bune la care poți reveni, pentru că Mercur este încă în retrogradare în Leu și sunt chestii care îți aduc bucurie. Sunt niște idei cumva care tind să se ducă către suflet. Ai de luat niște hotărâri. Rațiunea spune ceva, sufletul îți spune altceva, iar tu acum vei avea ocazia să te convingi. Cum este mai bine să faci? Către ce anume să te îndrepți? Este o programare pe care o poți obține aici. În zona planului emoțional, medical, există o undă de încredere, există o frecvență a iubirii, există ceva ce te poate vindeca, există ceva ce te poate face să te lămurești. Cumva pui niște informații cap la cap și aceste informații, de îndată ce își găsesc loc în rațiunea ta, să știi că te poți vindeca la propriu. Corpul tău fizic se poate vindeca. Nebunul. Șansa să o iei de la început, șansa să-ți recapeți încrederea, șansa să te simți bine, optimist, în armonie cu viața ta astăzi sau să te îndepărtezi de ceva foarte, foarte stresant pentru tine. Este un început aici care îți bate la ușă sau hotărârea pe care o iei tu are de-a face cu o nouă etapă din viața ta. Și energia în acest moment te susține să ai spațiu să creezi pentru tine această închidere de capitol, pentru că altul nou poate începe. 3 de bâte și în sinea ta tu cumva știi. Sau energia îți spune că de îndată ce ție ți este foarte clar ce vrei de la viața ta și alături de cine vrei să faci pași în continuare, sunt șanse să se realizeze lucrurile. Și 10 de monede. Poate fi vorba despre un bilanț financiar, poate fi vorba despre un început de serviciu, un nou loc de muncă sau poate fi vorba despre o nouă relație care are un potențial să fie stabilă, o relație prin care atât tu cât și partenerul tău de viață să evoluați, pentru că implică planul acesta material, dar implică și spațiul acesta spiritual, planul spiritual. Sunt cărți foarte bune care ne spun că este o zi extraordinar de benefică, prin care tu să te poți detașa, prin care, chiar dacă nu ai ajutor de la nimeni, tu poți reuși singur. Și bani. Poate fi o zi de salariu pentru unii dintre voi, pot fi niște bonusuri sau poți păși cu încredere către viitor, știind că ai o siguranță. O siguranță. Fie când vine vorba despre relația de iubire, fie când vine vorba despre pregătirea ta de viață pentru un nou loc de muncă, fie când vine vorba despre un tratament. Așteptarea ta există, potențialul la care tu te gândești acum există. Poate nu așa cum îți dorești tu. Uite, ești îngândurat sau îngândurată. Ideea este să direcționezi gândurile acestea către ceva stabil, concret și foarte realist. Pentru că vei vedea, ori primești tot soiul de informații, ori se întâmplă niște lucruri care te dezechilibrează pentru că nu ești în direcția bună. Această zi are scopul de a te pune pe tine pe traiectoria corectă. Aici există cineva care se gândește la tine, care vrea să comunice cu tine. Dacă nu cunoști persoana aceasta, există un potențial aici de manifestare a cuiva în viața ta cu care să rezonezi, cu care să te înțelegi în planul fizic, să aveți același drum în viață. Există, sigur că, potențialul de revenire al cuiva, dar aici cineva se gândește, nu acționează în acest moment. Se poate crea un cadru propice, de bun augur, pentru ca voi să stați de vorbă, dar trebuie să fiți foarte înțelepți și foarte neimplicați în povestea aceasta, să nu existe codependență. Să vedem ce ne spun și talismanele. Avem Peștii și avem Saturn retrograd în Pești în acest moment prezent.
Saturn este guvernatorul Capricornului, iar pentru tine, în mod deosebit, va fi foarte important perioada care începe acum, respectiv 1 septembrie, mijlocul lunii noiembrie. Se clarifică niște situații de viață importante pentru tine. Ai aici confirmarea că ceva nou începe pentru tine, dar nu înainte de a lăsa spațiu pentru acest nou să se manifeste în viața ta. Și vei căpăta claritate sau trebuie să capeți claritate mentală. Să înțelegi că ești puternic. Mai poate fi vorba despre cineva care acum înțelege importanța ta în viața sa. Aici poate fi vorba din nou despre Saturn, pentru că este legătura cu dantura, sau este vorba despre măseaua de minte, despre circuitul energetic pe care tu ți-l poți acum reface din ce în ce mai bine pentru a te simți mai bine și la nivel de corp fizic. Poate fi și o durere de dantură sau bani să mergi la stomatolog. Aici este vorba despre o relocare din țară sau despre o revenire. Este o revenire. O călătorie pe care o poți face, te poți îmbarca într-o nouă direcție, poți aplica la un nou loc de muncă, pentru că energia te favorizează sau pentru că îți vei putea crea tu singur această oportunitate cu lejeritate. Miracole. Este vorba despre încrederea ta în ceea ce poți avea în această viață și este vorba despre faptul că poți ieși din programare, poți să spui pot în loc de a spune nu pot. Numărul 25 sau 7 este un drum pe care îl parcurgi tu singur. În funcție de rezultatele pe care le ai tu manifesti. Uite, aici o întorsătură de situație, ceva se echilibrează în viața ta și avem un cățeluș, iar cățelul este un simbol al loialității. Și cocoșul, sau poate ai legătură cu cineva care este născut în zodiacul chinezesc în anul câinelui sau al cocoșului, sau poate fi vorba despre o veste, uite, poți vedea semne, prinzi încredere, te simți mai bine, că situația se poate remedia, uite o șansă și norocul, avem potcoaba sau poate fi cineva născut în anul calului. Anul calului, dacă nu mă înșel, va fi în anul 2026. Când, uite, lucrurile se pot așeza mai bine pentru tine sau poate este ceva ce datează de acum 16 ani, un ciclu care se poate închide în curând, un concert, vești bune, uite, poți rezolva ceva, poți încheia o situație care a fost ori catastrofică, ori a persistat foarte mult. Din nou, acest simbol al anului calului, până în 2026, știu că sună mult, dar eu vă spun ce văd, se pot remedia niște lucruri. Sau în funcție de cum dai tu tonul, începând cu 1 septembrie, așa vei avea și următoarea perioadă de timp. În altă ordine de idei, vei avea forță, vitalitate, energie să repari ceva. Sau sunt niște reparații care țin de apă, de electricitate, un cadou. Ești privilegiat, uite și o locomotivă. Ești privilegiat să înaintezi niște demersuri, să rezolvi niște situații. Ești ajutat în această direcție, ești privilegiat cu o sănătate bună sau vei avea acces la informații despre cum să faci să-ți restaurezi tu sănătatea, norocul, trifoiul cu 4 foi și vărsătorul. Aici este vorba și despre Pluto, care te ajută să te transformi. Poate începe o perioadă pentru tine fabulos de bună. Avem inițialele L, T, K, H, N și U. Uite, se anulează ceva. Se închide ceva. Totul sau nimicul sau nebunul. O poți lua de la început. Poți începe o perioadă foarte bună, foarte bună. Tu îți modelezi viața. Avem aici cuvântul lut. Tu îți modelezi viața. O viață foarte ușoară. Pentru alții dintre voi văd niște petreceri unde vă îmbrăcați foarte frumos. Vă aranjați,
Este o perioadă în care să elimini toate acele greutăți care te țin pe loc, să le tai. Tai de pe listă ce nu îmi servește. Într-o lună de acum înainte. Într-o lună de acum înainte. Aici mai este cuvântul cult. Cultul acesta este, știți cum e cultură și în cult ură? Cultul acesta poate fi orice. Din studiile și discuțiile pe care le mai port și eu cu alți oameni, tot ce vedem noi în jurul nostru este ca un cult. Cultul social, cultul religios, cultul academic, totul este un cult, un program. Iar alții dintre voi vă înnoiți, faceți cumpărături, niște cumpărături devin accesibile pentru voi, ceva ce vă doreați, de care aveți nevoie, iar pentru alții dintre voi mesajul este să fiți inspirați și cumpătați cu cheltuielile. Foarte important. Va depinde foarte mult perioada ce urmează de modalitatea în care voi învățați să vă gestionați banii. Este și o achiziție de pământ aici, dacă sunteți interesați de așa ceva. Eu vă mulțumesc tare mult. Să ne revedem și să ne reauzim cu bine și data viitoare, să aveți o zi minunată. Merg către următorul grup. Să vedem pentru grupul cu numărul 2. Cum vă puteți proteja voi de aceste programări? Aici este o poveste fără sfârșit, mereu aceeași poveste sau cursa hamsterului, știți vorba aceea, și numărul 37. Este vorba despre faptul că cineva este imatur și tu te simți singur din această pricină, dar este și potențialul de a ieși dintr-o buclă, dintr-un cerc, de a iniția ceva, de a începe ceva nou pentru tine. Se sparge o buclă, o bulă în care tu te tot învârți, o roată. Vei putea ieși de aici. Sau ai de rezolvat ceva ce persistă de ceva vreme. Să vedem. Împărăteasa, cavalerul de monede, cavalerul de cupe și pajul de spade. Aici este vorba despre o intenție, despre faptul că unii dintre voi nu știți intențiile cuiva, sau este vorba despre copilărie, despre lipsă de maturitate, despre interacțiunea cu un om care poate nu se ridică la nivelul așteptării tale sau este copilăros, nu dă dovadă de responsabilitate, de discernământ, chiar dacă este un om matur. Mai poate fi vorba și despre interacțiunea cu cineva care nu-și arată vârsta. Este o poveste aici care la un moment dat se va sparge, se întâmplă ceva, ceva începe sau tu în acest moment ai rolul de a încheia ceva pentru că în acest fel nu se mai poate, oricât de multă energie ai alocat tu într-o anume direcție, ceva trebuie să înceapă, trebuie să faci un pas, să iei o hotărâre, să decizi ceva important pentru tine. Împărăteasa vine cu validare, este Venus în Fecioară, iar Venus în Fecioară este și calculată, este și o Venus care stă în echilibru, este în serviciul celorlalți, dar uite așa primește, dă și primește. Și aici avem două direcții pe care le văd. Este vorba despre alinierea cu cineva, mai ales dacă ești persoană singură în acest moment prezent. Este o aliniere între tine și cineva, dar unul dintre voi este mai realist, este cumva mai prins în planul fizic, poate nu are legătură cu spiritualitatea, poate este un om care își duce viața așa la nivel realist, cum o fac marea majoritate a oamenilor, în timp ce celălalt este mai boem, mai înclinat către arte, către frumos, către spiritualitate, mai boem. Și va fi foarte important să vedeți cum gestionați conversația în acest moment, pentru că poate ieși ceva foarte frumos de aici, oricât de tare v-ați stresa voi acum. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre o sarcină, despre ceva ce începe în sfârșit. Se mișcă cumva energia și veți putea
să găsiți o portiță pe care să pătrundeți, o șansă către ceea ce vă doriți voi, către ceea ce v-a stresat. Uite că se poate întâmpla o așa zisă minune, să obțineți ceva foarte bun. Poate fi vorba despre faptul că sunteți foarte apreciați și vă curtează doi oameni. Sunt conversații în paralel, fie ale voastre, fie ale partenerului vostru de viață, cumva despre care să aflați acum, și atunci va fi foarte important să luați o decizie. Există acest potențial ca aici cineva să poarte conversații în paralel cu mai mulți oameni. Fie este vorba despre faptul că în sfârșit cineva se ține de cuvânt. După ce v-ați chinuit, ați luptat, în sfârșit cineva se poate ține de cuvânt, sau există aici o persoană care intenționează de acum înainte să își păstreze promisiunea făcută, să-și respecte promisiunea făcută, să se țină de cuvântul dat. La nivel de relații deja formate, sunt discuții despre copii, sau poate fi vorba despre ceva care se întâmplă bun acum, despre un licăr de bucurie care se întrevede, pentru că, sub o formă sau alta, lucrurile se vor pune așa cărămidă peste cărămidă și voi și partenerul vostru de viață veți începe să contribuiți la anumite lucruri, sau este momentul să purtați acea conversație de care vă temeți, pe care nu doriți să o purtați, și doar acea conversație vă scoate din această buclă în care vă învârtiți în rutina voastră. Cei care v-ați despărțit s-ar putea să aflați niște informații despre persoana de care v-ați despărțit. Informații care vă ajută și pe voi, fie să vă luminați mintea și să spuneți am dreptate, am avut dreptate, fie să aflați că v-ați îndoit cumva degeaba. Se întâmplă ceva bun. Împărăteasa este ceva bun aici pentru toată lumea. În zona planului profesional sau la nivel financiar, așteptați niște lucruri care se întâmplă. Vin către voi niște notificări, niște informări, fie de la bancă, fie oficiale, ceva pe cale oficială, că se descurcă o situație, că vă merge mai bine, că primiți niște bani, că puteți lua o nouă poziție, sau este acea bucurie că vă veți descurca indiferent de situație. Iar medical vorbind, aici este o naștere, de asemenea este o posibilitate de vindecare, poate mai lentă, poate mai accelerată, dar este o vindecare care se poate întâmpla, atât că energia vă spune că trebuie să fiți foarte atenți la ceea ce gândiți voi acum. Pentru unii dintre voi este o călătorie, o retragere, undeva un spațiu unde vă încărcați energetic. Avem 3 de monede, puterea și 7 de spade și 2 de cupe. Uite, unii dintre voi trăiți cu această idee de drop de sare deasupra capului, cu o teamă. Cu o teamă că cineva nu vă alocă 100% atenție, că ar mai putea vorbi cu cineva sau că este deja cu altcineva. Și indiferent de situația în care vă regăsiți, să știți că gândul vostru la această persoană este autosabotaj. Vă trage în jos, vă ia din energie vitală, din viață, din bucurie, din potențial, dintr-un potențial mai bun. Pentru alții dintre voi este forța să treceți peste niște bârfe, peste niște lucruri, să remediați niște chestiuni oficiale, niște clauze în contracte, să găsiți o portiță foarte bună, să ieșiți dintr-o situație foarte încurcată și complexă, unde nu vedeați înainte lumină sau vreo soluție. La nivel de relații, aici s-ar putea să fie ceva legat de banii voștri în familie, în cuplu, unde simțiți că cineva tăinuiește resursele, le ascunde, sau poate aveți discuții despre planul financiar și nu coincid ideile voastre în acest moment. S-ar putea să fie ideea de copilărie sau pot fi chestiuni de genul gambling, adicții, dependențe, dar pe care le puteți clarifica acum, puteți afla dacă vă lipsește adevărul, puteți, să știți, stabiliza o situație, oricât de cumplită ar fi ea.
În zona profesională, aici este vorba despre ceva ce se petrece la locul de muncă, unde s-ar putea ca cineva să facă abuz de putere sau să fie vorba despre bârfă, despre lucruri care nu vă sunt clare, simțiți voi că sunteți neîndreptățiți, simțiți că sunteți tratați necorespunzător și să știți că aici există, dacă vă gândiți la un alt loc de muncă, un alt potențial de colaborare pe perioadă nedeterminată cu alt angajator. Nu trebuie să stați acolo unde nu vă simțiți bine. Știți vorba, nu ți opri pasul unde nu se aude râsul, nu te simți bine într-un loc, nu sta, ai alegeri. Ai alegeri, chiar dacă tu ești într-un oraș și lucrezi într-altul. Există. Cât timp există voință, există și potențial. Puterea înseamnă voință. Pe de altă parte, aici să știți că la nivel mental, așa, cumva vă autosabotați, nu vedeți bucuria vieții, deși uite că energia vă arată că poate traversați o etapă din viața voastră unde sunteți așa mai pierduți, dar este alegerea voastră să nu vedeți lumina. Lumina există în permanență, ieși din dualitate, din bine și din rău și concentrează-te pe ce ai. Trăiește acum în momentul ăsta prezent și vezi ce poți face acum pentru binele tău, pentru că vei găsi sprijin și aliați. La nivel medical, atenție la gânduri, atenție la plămâni, atenție la informații. Să știți că informațiile acestea ne vin pe tot soiul de canale, de media sau răspândite așa la tot pasul și poartă în ele viruși. Aceia sunt virusii și așa ne îmbolnăvim noi de viroze. Încercați să vă păstrați mintea limpede, pentru că voi aveți această capacitate, aici avem împărăteasa, să nu vă lăsați trași în diferite zone, în vreun egregor din ăsta care este programat către o anume direcție. Dacă, nu știu, cineva îți spune ceva în această perioadă, întreabă-te dacă este adevărat și ce interes are, pentru că vei ști ce hotărâre să iei și ce informație este bună pentru tine și ce informație nu este bună pentru tine. Ce mai văd aici? S-ar putea să ai în jurul tău o persoană care te curtează, dar care vorbește despre fluturi fără să aibă o plasă cu care să-i prindă și tu să simți că persoana respectivă nu este matură, nu este ce trebuie, dar persoana respectivă să insiste, este cineva imatur. Poate fi un coleg de muncă, pot fi și chestiuni de genul hărțuire pe la locul de muncă, avansuri de la șefi, de la șefe, să te simți așa cumva presat de a trebui să faci ceva, presat, condiționat de ceva anume. Aici este mariajul sau angajamentul, să-i spunem așa, sau poate chiar căsătoria. Aici există un program de genul: sunt prea bătrân să mai întâlnesc pe cineva sau m-am convins eu cum stă treaba cu relațiile sau nu mai am timp. Este autosabotaj, este o strategie, dar interioară, internă, mentală, gândurile proprii care țes cumva imposibilitatea de a manifesta o nouă iubire, sau am eu propria mea părere despre ce se întâmplă cu X și cu Y. Încearcă să vezi dacă ești rațional, dacă ai claritate mentală, când faci referire la un anume subiect. Situația poate fi bună. Uite, norocul. Norocul. Ai și împărăteasa, ai și norocul aici. Nu, tu nu vezi pădurea de copaci. Cumva ești prins într-o poveste de unde nu vezi scăpare și ieșire, dar treci pe lângă ușă mereu. Ai șanse și să recuperezi niște bunuri financiare, poate aveți de-a face cu hoți, poate ați fost fraudați într-o anume privință, poate la locul de muncă sau dacă sunteți antreprenori, dacă sunteți voi cei păgubiți, se poate face dreptate, aveți această abilitate sau șansă să remediați ceva foarte grav. Uite, furie, nu vă enervați. Nu vă enervați. Veți găsi soluții la aceste provocări la care acum nu vedeți o cale de scăpare. Atenție de asemenea că s-ar putea aici pentru unii dintre voi să fie în jurul vostru o persoană, poate fi chiar și un copil sau poate fi o persoană imatură,
care face tot soiul de boacăne, ca să le spun așa, de trăznăi, doar ca să vă enerveze, să vă stârnească atenția, să vă stârnească pur și simplu reacțiile. Încercați să vă protejați și să fiți echilibrați. Se rezolvă acea situație, dar nu vă lăsați declanșați. De câte ori mă gândesc la X, mă apucă nervii. Încearcă să-ți dai seama de ce. Singur poți ieși de aici. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, se rostogolește ceva. Este o revenire. Ajungem și la ea. Niște vești care te ajută și te fac să respiri ușurat. Te liniștești. Uite, te liniștești. Sunt vești bune, se confirmă ceva, ai o certitudine, o garanție. Când vine vorba despre locul de muncă, când vine vorba despre căsnicia ta, când vine vorba despre niște chestiuni legale, despre o mărturie mincinoasă, se lămurește o situație, treburile au fost puțin amestecate, s-a plimbat așa vorba, sau te lămurești tu. Dacă mintea ta acum este încețoșată și auzi tot soiul de informații, retrage-te, pentru că ai capacitatea să înțelegi singur sau singură despre ce este vorba. Uite, totul va deveni mai flexibil pentru tine, dar trebuie să faci și tu ceva. Să depui și tu armele, să te bucuri sau să îți schimbi perspectiva. Pune-te în locul cuiva sau privește problema asta din alt unghi, pentru că aici ai farul, direcția pe care să mergi. Este ca acea platformă maritimă unde tu ai un job, dar trebuie să stai singur, să înduri tot ce se întâmplă acolo, inclusiv singurătatea, întunericul, o senzație de disconfort, dar este bine plătită acea slujbă, deci cumva treci și prin asta. Rămâi tu pe poziții, păstrează-ți discernământul și valorile. Uite, aleg puterea, puterea este aici. S-ar putea să fie vorba despre chestiuni care țin de orgoliu, care țin de mândrie, să știi că nu te va ajuta pe tine sau dacă cineva este foarte mândru, bun, dă-i pace, spațiu să se manifeste, să bată din picior. Uite, pentru că tu ai această capacitate, se încheie ceva, începe un an școlar sau ești într-un punct în care ceva trebuie să înceapă, trebuie să închei definitiv o situație din viața ta. Și vei avea capul pe umeri în această direcție. În altă ordine de idei, aici este cineva care se joacă de-a complimentele cu tine sau poate chiar îți face complimente și tu nu știi dacă să ai încredere în această persoană. Persoana aceasta s-ar putea să aibă și o agendă proprie sau să vină la tine când are nevoie, când are chef, când îi convine. Cineva s-ar putea să joace aici un rol fățarnic, să ai grijă la persoana aceasta că s-ar putea să fie falsă. Cineva, nu neapărat în relația de iubire. Ai capacitatea de a dezlega o situație. Cineva încearcă să te tragă așa după sine. Aici este relația cu copiii. Îți simți copilul de la distanță. Dacă simți că ceva nu este în regulă cu copilul tău, încearcă să stai de vorbă, pentru că se deschide până la urmă. S-ar putea să aibă ceva provocări și să nu știe cum să-ți ceară ajutorul. Uite, soarele, iese soarele, aici sunt și bani pe care îi poți primi, să știi, salariu, bonusuri, niște sume de bani pe care le atragi acum, le manifesti în viața ta. Fecioara, Venus în Fecioară, uite, împărăteasa, dai și primești, nu rămâi descoperit, stai liniștit că se umple un gol, sau poate ai legătură cu o fecioară, dar este și racul, este energie maternă, matriarhatul, emoțiile, vezi, nu te lăsa declanșat. De această stare și de această capacitate ta de a rămâne obiectiv într-o situație, depinde ziua, săptămâna, luna. Aici este cineva nerăbdător, care face presiuni, sau tu aștepți cu sufletul la gură ceva și în acest caz liniștea și calmul te vor ajuta și inițialele sunt F, V, T și R. Poate fi vorba despre FIV, despre înseminare artificială, despre o sarcină, despre copii. Se poate și pe cale naturală și se poate atunci când tu îți liniștești corpul
această revenire, această reluare, sau trăiești situații de viață recurente și se întâmplă pentru că încearcă să-ți atragă atenția sufletul tău, că trebuie să ieși de pe șina pe care ești. Poți face această schimbare, se numește macaz, un moment în care tu să iei hotărârea să fii bine, dar trebuie să-ți asumi viața, să-ți schimbi frecvența, pentru că de o altă frecvență, de un alt punct de vedere, de o altă mentalitate, depinde viața ta aici în spațiu și în timp, în planul fizic. Se vorbește despre tine undeva, să ai grijă că oamenii s-ar putea să spună și lucruri bune, dar și lucruri rele. Cu alte cuvinte, ai niște persoane invidioase, sau una, cel puțin în jurul tău. Atenție la televizor și la informațiile care se transmit acolo. Alegerea vă aparține, fără televizor. Da? Le puteți asculta, dar asta nu înseamnă că sunt adevărate. Se știe clar că trusturile mass media sunt controlate. Un tur, trebuie să faci un tur. Mai ai puțin și uite, ajungi aici unde îți dorești. Poți cunoaște pe cineva, poți lămuri o situație în cuplul pe care îl ai, sau te poți convinge despre fostul partener, fosta parteneră, dacă merită iubirea ta. Dacă merită, dacă se mai poate întoarce. Pentru că acum ești prins aici în bucla asta unde nu vezi nimic. Și uite și foarfeca, care înseamnă că nu se poate atinge nimic de tine. Nu o văzusem. Ai soarele aici, ai vitalitate, ai lumină. Pune tu lumină în viața ta și vei vedea că totul strălucește. Eu vă mulțumesc tare mult. Să ne auzim cu bine și data viitoare. Până atunci rămâneți cu bine, să fiți sănătoși și iubiți. Pa, pa!